Salutare, sunt Vlad și astăzi vom juca Minecraft Pocket Edition. Eu vă fac altă lume, deoarece nu am putut ce joc de aia într-o zi, competiție și ce vrem să fac. Și vom ști de această și vom face alta tot pe World. Am uitat să-i pun numele. Ela se pune în off camera. Ia de aici. Uite, deja mi-a dat un loc de casă. Sper. Avem și de asta. Bun. Avem de la gri sau al umbrat sau de așa. Am găsit un pom care mă enervează. Vezi asta? După ce cred că facem tot pomul ăsta, vom intra, ne vom face un crafting table și din crafting table-ul ăla voi face un topor. Ai, îmi pui de oh no. Îl dau aici. Una și... Îmi pui de... Uite, să mai am niște... Mamă. Deci îmi dați locul să țin asta. Așa. Deci nu știu de ce se pune iarba asta, că nu vine chiar de la nimic. Nu mă te încurcă. Și voi face... voi face un... Nu, de asta și un... Și... Să mă duc cu o sabie să urtă niște uite. Să mă niște uite. Am să uite pe aici, dar nu sunt niște uite. Am ce uite insistă. Nu e o uite. Uite ce perci. Papa bun. Olo. Cred că niște lemn. Da. Contați-mă. Să aminte. Mai avem încă 12 minute. Sunat. Ce mă enervează cu pacii ăștia, bă, că-s doi. E. Mă enervează pe ăștia, mă. Suna și sus și... E serios să mă iau ceva să mă urc sus. Le uito.
E destul la talent. Vedem. Ce facem repede o casă? Facem blocuri de... Wow, unde pui sunt alea? E. Ce păcăi? Bă! Băi, rămâne... Să mă eu, bă, trebuie să fac... Pentru principiul ăsta, trebuie să iau un furnal, să fac un furnal, de fapt. Unde pui să fac așa? 8, 9, 8. Hai. Perfecto. Dai, cam ce de la școală? Hai întâi să mergem să luăm niște plână după niște oițe nesimțite. Bă, am fost mai devreme aici. Adică să plece și... Unde-i nene? Uite o oaie nesimțită care a plecat. Ia! Uite, am găsit și o pește. Ne-mi place Minecraft. Încă mai filmează, de am uitat. Ne-am găsit și papabunul. Da, nesimțitule, sport, nesimțit, bun, de nimic. Adică vreau să mă mergem ea. Tăpă cu fraierele. E nebun, nu găsesc. Cine-i băi ăsta? Pui mei! Căcat, pasat, ce este? Ce-i ăsta? Păi și mă din el. Ce buc. Păi buc, nu știu ce pune. Ce ales, băci? Nu știu, băci. Mă vine noapte și n-am pas să dorm. Wallah. Uite, e nouă intrare în peșteră. Trecem acasă să... Poate găsim o de o... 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 Oi. Oi, cred că am pierdut casa. Ce zice? Mamă, cine be? Mă mirăm că e ceva lumină aici. Ce ne facem? Ia să dai ane. Nu cred că asta pe degeaba. What the fuck? Mamă, ce mă speriat. Doamne.
gata, am găsit astea. Să cum frână. Nu acolo, bă. E. E. Bă, gami-și picioarele, bă, să mor eu. Ce-am? Putem să punem astea? Bine. Bă, deci nu mă las până nu găsesc. Nu termin acest episod. Ia acum mai trimite. Mai sunt. Până analfabet. Mai sunt trimite. Nu mă las până nu găsesc. Nu. Sau... Nu știu. Bă, de... uite la lele. Frumoase la lele. Ce pentru acest episod? Nu uitați să vă abonați, dați un like, un share și nu de ce și un coment dacă v-a plăcut sau dacă vreți să spuneți ceva. Pensionar, vă pupă, pa!